Salutare oameni buni, eu sunt Electro și bine m-am găsit la episodul 2 din seria noastră de The Forest. În acest episod vreau să continuăm exact de acolo unde am rămas ultima dată când am salvat, așadar, hai să-i dăm bice. Bun, doamne și domnilor, ce o să facem în episodul 2? În episodul 2 o să ne facem o bază, pentru că eu la momentul actual nu am bază, stau sub cerul liber, adică asta e singura mea bază. Și cum vreau să mă duc să-mi fac o bază? Păi fiți atenți, prima dată o să intrăm într-un cave. Acesta este cave-ul pentru katana și am venit aici pentru că vreau katana și katana e super OP. Problema care e? Uite cât am de urcat înapoi sus. Hai de capul de zilele mele cu aici, vai de pula mea că încă nu sunt jos. Oaie, cât e cave-ul ăsta, mă, cavaș? Ce asta, mă? Bă, jucăria lui fiul meu. Am uitat, mă, eu am copil, mă, trebuie să mă duc să-l salvez. Hai de capul meu, așa desenează fiul meu cu aia. Nu știam care de-am sindrom. Sigur asta e cave-ul pentru katana? Eu așa știam, dar dacă nu e asta, am belicat asta. Holy shit! Toți banii! Să trage pe dreapta! Că dacă nu mă înșel, și știu sigur că nu mă înșel, o să urc aici și aici nu e nimic, dar bag așa cum ar veni. Sparg eu chestia asta, dar e făcut sucul să ți-l fut. Lanternă, mâncava sufletul vostru, mă. Uite, mă, ce bine, uite ce frumos se vede. Cumva mă duc în chef cu aia cu lanterna asta. Hai de cap, ăștia zilele mele, bă, dar urăsc chefurile în The Forest, mâncava sufletul vostru. Cu aia e putuți morții să ți... Vrei să nu-mi place, nu, am plecat, gata, cu aia, scuze, să-mi bat pula, scuze. Unde dracu ies? Cu aia, pe unde ies? Hai de pula mea, am uitat pe unde ies din cave. Hai de pula mea prostă. Futu-ți morții, mă, cu aia, scoate-mă de aici, scoate-mă, hai, apara, futu-ți morții, mă, hai, apara cu aia, că n-are zis, futu-ți morții, mă, de joc. Uite, gata, am ieșit la suprafață, mă doare la banană, mă doare. Aici cred că o să bag un montaj cu mine, cum mă prind ca prostul pe aici să caut în pula mea un loc de bază. Băi, de pula mea, dar cine pula mea ești, mă? Cover din Bloodwash și top to prevent. Da, du-te, mă, că îi dau eu rodogging, așa, nu mă doare la mâciucă. Voi sunteți mai mulți? Tare. Nu mai să gata, să fugi acum, a? Nu să mai fuge, mă, veniți, mă, hai! Ești mort, ești pulă, ești pa. Uite coaie, uite-l dracu. Pe nici mai are rost, mă, oricum. Eu am stat să mă bag cu ăștia toată noaptea, să-mi fac armură, mă. Ești pe bune? Wow! Deci am stat să mă bag cu ăștia, cred că un episod întreg cu aia, nu mai suport. Eu cred că mă pun să fac aici o bază de asta destul de pic. Defensive Wallster, da, uite, defensive, da, uite ăștia. Tu-s morți și pe mine mă sperie tunetul cu aia, Nu, dar mă duc cel mai serios, chiar n-am vrut să-mi dați două bețe. Iar pe ăsta de pe jos, nu știu cu aia, e băț, nu e bun, nu e bun, că nu e drept sau cum. Cu aia iar trebuie să stau să mă bag cu voi jumătate de oră. Hai mă, că mă plictiți să fac montaje cu voi, cu aia cum vă dau preg în pula mea. Ultimii slabi. Nu mai se taie copacul. Tai mă copacul ăsta, putui mama lui de copac cu aia. Pică! Cu aia, băi! Morții mamii mele, cu aia, nu pot să stau să mă joc, să tai copaci liniștiți pe aia, că vin 7000 de canibali după mine cu aia să mă mănânce de pulă. Mă joc de Forest Peaceful aici, uite mă, o persoană n-am atacat pe nimeni, n-am, nici dă-te mai încoace, n-am zis cu aia și vin să mă atace toți ăștia, mă, că ești șmecher, mama. Da, ok. Du-te mă, la mătă cu aia. Pula mea, mai fac armură cu aia după voi. What? Încă unul, mă?
Du-ți morți, mătii să-ți fucă. Hai ho, hai ho, suntem pitici mișto. V-am memat, fraierilor, videoclipul nu e gata, dar stați până la final pentru că am niște vești foarte importante. Nu vreau să mai continui deloc seria de The Forest. Adică, gândiți-vă, stau, mă joc The Forest o oră, să zic, asta e sesiunea pe care am o oră, știi? Am un videoclip de o oră care trebuie să le editez cumva, să-l pun pe YouTube să fie amuzant. Problema care e, The Forest e un joc foarte boring. Ce vreau să spun prin boring? Adică e genul de joc unde te duci din punctul A în punctul B și poate se întâmplă ceva pe drum, poate, dar nu e garantat că o să fie ceva care o să te distragă foarte mult de la ceea ce vrei tu să faci deja. Chestia asta nu mai merge deloc pe YouTube pentru că YouTube-ul modern este un mare gunoi, dar aia e. Și de asta nu vreau să mai continui să stau să editez clipuri cu The Forest pentru că băi, foarte boring. Adică eu dintr-o oră de footage pe care eu am cu jocul ajung la vreo 5 minute. Clipul ăsta a fost 5 minute și acum am post. Stau să-i mai bag eu ceva, să fac un outro, ceva, știi? Nu mai pot. În al doilea rând vreau să vă anunț că videoclipul ăsta a durat așa de mult să apară pentru că am stat să învăț un program nou de editare de la zero. Adică eu editam în CapCut înainte și acum m-am schimbat pe DaVinci Resolve 20. Nu urăsc programul, dar e foarte complicat de folosit și nu e deloc beginner friendly și de asta am stat atâta să editez un clip de 5 minute. Nu pentru că sunt lene sau ceva, nu cu aia, nu. Sper că v-a plăcut, nu uitați, oameni buni, dați un like, un share, un subscribe și dacă dați subscribe, să activați și clopoțelul la băi!